un nou videoclip cu care ne-am pregătit. Este chestia cu îmi pun căștile pe urechi și prietenul meu de lângă mine îmi zice niște cuvinte și eu trebuie să le ghicesc. Deci, să începem. Îmi pun căștile și el o să înceapă să vorbească singur, săracul. Go. Auzi? Nu prea, stai să dau un pic mai tare. Te-ai dat Aud de gol. nimica! Enciclopedie. Enciclopedie. Arcișmedie! Enciclopedie. Arciremedie! Enciclopedie. Câine! Enciclopedie. Mâță! Enciclopedie. Stai! Ho! Ho, bă, că la 100% îmi sparge timpanele. Îl pun la 50. Dă. Enciclopedie. Enciclopedie. Ai. Bolf. Bolf. Pof. Bolf. Pod. Bolf. Golf. Bolf. Polf. Bolf. Polcă. Bolf. Nebun. Bolf. Polfă. Bolf. Polfă. Bolf. Poalfă. Bolf. Moalfă. Bolf. Bolfă. Ai. No. Games Hunter. Games Hunter. Lemn, haine. Games Hunter. Hai din lemn. Games Hunter. Sculptează lemnul. Games Hunter. Cutie. Games Hunter. Mâță. Games Hunter. Birou. Games Hunter. Games Hunter. Ai. Chitară. Geacă. Chitară. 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 Da. Ai. Boxe. Boxe. Boxă. Da. Ca să nu ziceți că trișez, muzica merge. Paranormal. Paranormal. Anormal. Paranormal. Nenormal. Paranormal. Handicapat. Paranormal. Suedic. Paranormal. Paranormal. Da. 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 Leonard. Caiet. Leonard. Leonard. Regat. Leonard. Roland. Leonard. Elena. Leonard. Hard extern. Leonard. Ce zice ăsta că nu-l aud? Leonard. Cine e ăla? Leonard. E, bine, ai. No. Lampă. Lampă. Talpă. Lampă. Papuc. Lampă. Talpă. Lampă. Glob. Lampă. Flaut. Lampă. Lampă. Da. Ai e pula mea. No, zi. Televizor. Paravizor. Televizor. Clopvizor. Televizor. Vizor de ușă. Televizor. Paravizor. Televizor. Ce? Vitamină. Televizor. Televizor. Aia, no. Bun. Stai să dau mai tare muzica, că deja începe să mă surzească de nu-i bai. No. Ciobănesc. Perdea. Ciobănesc. Pământ. Ciobănesc. Stai, bă, că stai. No. Amu. Ciobănesc. Telecomandă. Ciobănesc. Câine. Ciobănesc. Cărți. Ciobănesc. Cameră. Ciobănesc. Lampă. Ciobănesc. Bec. Ciobănesc. Bec. Ciobănesc. Geam. Ciobănesc. Balsam de buze. Ciobănesc. Nebun. Ciobănesc. Animal. Ciobănesc. Trepied. No, bine, cam atât o să fie cu episodul ăsta, că deja surzesc de la muzica asta.
Da, mere tare, încep să surzesc și următorul clip o să fie făcut de el, adică el acum o să vină pe scaunul meu, deci nu contează să vedeți următorul clip. Pa!